Bună ziua! Aș vrea să vă prezint o situație excepțională din primăria sectorului 1. În urmă cu 2 luni am depus un proiect de buget în dezbatere publică și acest proiect cuprinde multe investiții absolut necesare pentru sectorul 1 și vreau să vă spun câteva. Reabilitarea termică a 47 de blocuri, lucrările de modernizare pentru 50 de străzi din sectorul 1, demararea proiectului termoficare de la Soare, lucrările de semnalizare din jurul școlilor, treceri de pieton înălțate, montare de limitatoare de viteză din asfalt, etc. Achiziția sistemului de antiefracție pentru toate unitățile de învățământ din sectorul 1, lucrările la extensii pentru școlile Herăstrău, Pia Brătianu, achiziția atelierelor Bertolo, imobilul în care fac practica elevii din liceul Nicolae Tonița, lucrările de la creșa Jiului din strada Pajurei, achiziția mai multor imobile de patrimoniu, hotelul Dunărea, Casa Miclescu, Clasa Radio, clădirea Ciclop, etc. Reabilitarea și reamenajarea parcului Regina Maria, construcția a 19 parcări automate, modernizarea și extinderea rețelei de iluminat public din sectorul 1. În toată perioada de dezbatere publică, consilierii PSD și PNL nu au depus niciun amendament, n-au avut nici obiecție la acest proiect de lege. Și a urmat un lung șir de 9 ședințe de Consiliu Local. De fiecare dată, consilierii PSD-PNL au invocat diferite motive și nu au votat. Aceste motive sunt pretexte, nu sunt reale. Ei nu votează decât pe oportunitatea, au posibilitatea să depună câte amendamente își doresc. Au spus că bugetul nu este legal. De fapt, aparatul primăriei, direcția juridică, funcționarii din direcția juridică, direcția economică, funcționarii din direcția economică, ei sunt cei care își asumă dacă bugetul este legal sau nu. Și acest buget este legal. Dacă n-ar fi, chiar consilierii PSD-PNL, care au o majoritate, pot să depună amendamente pentru ca proiectul să intre în legalitate, dacă așa spun ei. Nu s-a întâmplat acest lucru. Și au votat niște amendamente, n-au votat bugetul. Ei ce își doresc, de fapt, este să bugetăm în mod ilegal niște facturi pe care nu trebuie să le plătim, până nu spune o instanță că trebuie să le plătim. Am ajuns într-o situație unde primăria sectorului 1 este blocată. Și cine suferă sunt cetățenii. Nu mai putem să plătim bursele. Nu mai putem să plătim indemnizațiile pentru handicap. Nu mai putem să plătim salariul celor care însosesc persoanele cu handicap. Și toate aceste lucruri după 9 ședințe de Consiliul Local. Pentru că nu avem soluții la acest blocaj, am decis 2 lucruri. În primul rând, să depun plângeri pentru abuz în serviciu în numele consilierilor locali. Și al doilea lucru, voi depune în justiție o solicitare de dizolvare a Consiliului Local. Nu putem să lăsăm primăria sectorului 1 să fie blocată de o majoritate care se joacă cu soarta acestui sector. Cu noi nu va mai merge ca înainte.